Ea nu are încredere. S-a trebuit. Domi, hai să citim niște rugăciuni de iudecare, dacă te... Amin prin coace. Cum avea lui Firam? Păi singur, dar să-i dar sunt pe fește. Ei, acela la scolești, dai, dai blindă, ăla. Blindă, da. Ca cei. Ca cei nu fac. E, ca cei. Ce credeam să da? Nu e, ce? Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătos și mă miluiește. Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătos și mă miluiește. Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătos și mă miluiește. Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția și puterea și mărirea a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu durile dreptilor celor ce s-au săvârșit, odihnește Mântuitorule sufletul adormitului robului Tău, păzindu-l pe dânsul într-o viața cea fericită, care este la Tine, iubitorul de oameni, într-o digna Ta, Doamne, unde toți sfinții Tăi se odihnesc, odihnește Mântuitorule sufletul adormitului robului Tău. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și-n vecii vecilor. Amin. Una curată și prea nevinovată Fecioară, care ai născut mai presus de fir pe Dumnezeu, roagă-L să mântuiască și sufletul adormitului robului Tău. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta. Ne rugăm Ție, Doamne, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru odihna sufletului adormitului robului Dumnezeu Gabor și pentru ca să-i se ierte lui toată greșeala, cea de voie și cea fără de voie, ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletul lui unde drepții se odihnesc, mila lui Dumnezeu, împărăția cerului și iertarea păcatelor lui, de la Hristos Împăratul cel fără de moarte,
și Dumnezeului nostru să-i cerem Domnului să ne rugăm. Da, Doamne, Doamne, miluie, miluiește! Dumnezeul duhurilor și a tot trupul, care călca moartea și pe diavol l-ai surpat și ai dăruit viață lumii tale, Iisus, Doamne, odihnește și sufletul adormitului robului tău Gabor, în loc luminat, în loc de verdeață, în loc odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinul și orice greșeală a săvârșit el, cu cuvântul, cu lucrul sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-i lui, Dumnezeu să-l ierte și să-l iubească. Că nu este om care să fie viu și să nu greșească, numai tu singur ești fără de păcat, dreptatea ta este dreptate în viață și cuvântul tău este adevărul. Că tu ești învierea, viața și odihna adormitului robului tău, Gabor Hristoase, Dumnezeul nostru. Și ție mărire înălțăm împreună și celui fără de început al tău, Părinte, prea Sfântului și Bunului și de viață făcătorului tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Viu va fi sufletul meu și te va lăuda și judecățile tale-mi vor ajuta mie. Rătăcita-mi ca oaie pierdută, caută spre robul tău, că poruncile tale-i nu le-am uitat. Bine ești cuvânta, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările tale. Ceata sfinților aflat izvorul vieții și ușa raiului, să aflu și eu calea prin pocăință. Eu sunt oaia cea pierdută, cheamă Mântuitorule și mă mântuiește. Binecuvânta, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările tale. Odihnește, Dumnezeule, pe robul tău și îl așează rai, unde cetele sfinților, Doamne, și drepții ca luminătorii strălucesc. Pe adormitul robul tău odihnește-l, trecându-i lui toate greșalele. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Bucură-te, curată, ceea ce ai născut pe Dumnezeu cu trup, spre mântuirea tuturor, că neamul omenesc află mântuire prin tine, iar noi se aflăm în raiul născător de Dumnezeu, curată și binecuvântată. Aleluia, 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 mărire ție, Dumnezeule, nădejdea noastră, mărire ție. Odihnește, Mântuitorul nostru, cu drepții pe robul tău, și el să lășuiește pe dânsul în curțile tale, precum este scris, trecând ca un bun greșelile lui, cele de voie și cele fără de voie, și toate cele cu știință și cu neștiință, iubitorul de oameni. Cu adevărat de șertăciune sunt toate, și viața aceasta este umbră și vis, când deșert se tu.
tulbură tot pământeanul, precum zice Scriptura, când dobândim lumea, atunci în groapă ne sălășluim, unde împreună sunt împărați și săraci. Pentru aceasta, Hristoase Dumnezeule, pe robul tău acesta mutat de la noi, odihnește-l ca un iubitor de oameni. Tu singur ești fără de moarte cel ce ai făcut și ai zidit pe om, iar noi pământenii din pământ suntem zidiți și în același pământ vom merge precum ai poruncit. Cel ce m-ai zidit și mi-ai zis, pământ ești și în pământ vei merge, unde toți pământenii mergem, făcând tânguire de îngropare, cântare, aliluia, aliluia, aliluia. Cu sfinții odihnește, Hristoase, sufletul adormitului robului tău, unde nu este durere, nici întristare, nici suspin, ci viață fără de sfârșit. Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește! Stăpâne mult îndurate, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, care ai dat sfinților tăi ucenici și apostoli cheile împărăției cerurilor, iar după sfântă învierea ta cea de-a treia zi, cu harul tău, le-ai dăruit puterea de a lega și dezlega păcatele oamenilor, ca să fie legate și în cer câte de dânsi pe pământ s-au legat, tot așa să fie dezlegate și în cer câte de dânsi pe pământ s-au dezlegat. Cel ce prin nespusa ta iubire de oameni ne-ai învrednicit și pe noi, smeriți și nevrednici robii tăi, să fim moștenitori aceleași prea sfânt dar și har, ca și noi de asemenea, să legăm și să dezlegăm cele ce se întâmplă poporul tău. Însuți prea bunul împărate, prin mine smeritul și nevrednicul slujitorul tău, iartă adormitului robului tău Gabor. Orice a greșit ca un om în viața aceasta și iartă lui toate câte a păcătuit, cu cuvântul sau cu fapta sau cu gândul, dezlegându-l și de legătura pusă în orice chip asupra lui, cu care el însuși din mânie sau din altă pricină s-a legat pe sine, sau de la arhiere sau de la altcineva, a suferit alunecare ca aceasta prin pisma și prin lucrarea diavolului. Binevoiește, prea bunule și mult îndurate, ca sufletul lui să se așeze cu sfinții care din veac au bineplăcuție, iar trupul să se dea firii celei zite de tine, că binecuvântat și preamărit ești în veci. Amin. Într-o fericită adormire, odihnă veșnică de Doamne, adormitului robului tău Gabor și fă-i lui veșnică pomenire, veșnica lui pomenire. Sus în cer la nemurire, unde somnul-i dulce felit, odihnească veci. Amin. Unde somnul-i dulce felit, odihnească veci. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău și din iad. Ca Ta este împărăția și puterea și mărirea Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeu să-L ierte, Dumnezeu să-L odihnească în pace.
iar pe dumneavoastră să vă întărească pe toți, să treceți cât se poate de ușor peste pierderea ce aveți în familia și în casa dumneavoastră. Dumnezeu să-L ierte și să-L binecuvânteze.